Salutare! Astăzi o să fac un nou videoclip la porumbei. Aici este ăsta rău. O să zbor la captură. Aici am luat dosca asta de aici ca să... Asta trebuie să ai o femela. Jos am ăsta frumos. Aici, ăsta mai urât. Ăsta așa. Aici avem două ouă, auat. Sus am un pui mai mare așa. Aici au luat două ouă, sus încă nu. Pui mari. Mama și tatăl. Acolo mai e. Aici este ăsta roșu. Mare, fain. O să vă arăt și dincolo în cea parte. Deci aici avem puișori. O să scot aici afară. O să iasă cu gușa galbenă, ca și maică-sa, dar la pene, la penaj o să iasă ca taică-sa, un solzat. Dar o să iasă cu pene pe picioare. Tacla combina cu guțan, o să dea tacla guțan, habar n-am. Asta e aici. Mergem acum dincolo, adică în ceea parte. Să ne uităm aici. Sunt pui deja mari acolo. Pun pauză și revenim. Am revenit aici. Aici puii dau foarte năroși. Vă puteți uita la nări. Acolo este tatăl, femela și puișorii. Cam atâta cu acest videoclip. Mâine o să mai vă fac. Dacă vreți, dacă nu, o să mai așteptăm până cresc puii ăștia ca să avem ce să arătăm. Pa, pa!